Astăzi voi explica ce modalități și strategii sunt folosite pentru a tranzacționa aur. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că o să vorbim despre Forex, perechi valutare și indicatori tehnici de referință. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Aveți investiții? Cum performează în perioada aceasta? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Eficacitatea unei strategii depinde de o multitudine de factori, inclusiv de preferințele personale ale traderului, toleranța la risc, condițiile pieței și momentul în care este aplicată. Ceea ce funcționează pentru un trader s-ar putea să nu funcționeze pentru altul. Cu toate acestea, voi enumera câteva strategii populare și aspecte importante de luat în considerare. XAU-USD este o pereche valutară formată din aur și dolar. Când vorbim despre Forex, vorbim despre perechi, în care prima este marfa și a doua componentă este valuta cu care se cumpără acea marfă. Pentru tranzacționarea Forex vom avea nevoie de un cont deschis la un broker. Am prezentat deja câțiva și voi continua această listă în episoadele următoare. Haideți să vedem mai precis strategiile populare pentru tranzacționare XAU-USD. Scalpingul este prima strategie și implică realizarea unui număr mare de tranzacții pe termen scurt, profitând de mici mișcări ale prețului. Indicatori precum VWAP, RSI și MACD sunt adesea utilizați. Scalpingul este o strategie cu risc ridicat, dar și potențial de profit ridicat. Necesită luarea rapidă a deciziilor și o înțelegere profundă a dinamicii pieței. Următoarea strategie este swing trading. Ea se concentrează pe capturarea mișcărilor de preț pe termen mediu de la câteva ore până la câteva zile sau săptămâni. Se bazează pe analiza tehnică și pe identificarea modelelor de inversare. Day trading este o strategie asemănătoare cu scalpingul, dar cu un orizont de timp puțin mai lung. Traderii își închid toate pozițiile la sfârșitul zilei. Position trading este o strategie care implică menținerea pozițiilor pe termen lung, profitând de tendințe mai mari ale pieței. Se bazează pe analiza fundamentală și pe analiza tehnică. Deci, în mare parte, strategiile sunt clasificate în funcție de timeframe-ul unde se execută tranzacția și perioada de timp cât este deschisă acea tranzacție. Analiza tehnică este esențială pentru a identifica modele de preț, niveluri de suport și rezistență, precum și pentru a genera semnale de tranzacționare. Indicatori precum RSI, MACD, Bollinger Bands, Fibonacci Retracement și Candlestick Pattern sunt frecvent utilizați. Se folosesc în combinație cu analiza fundamentală care ține seama de ratele dobânzilor, inflația, geopolitica și sentimentul investitorilor. Gestionarea riscului este importantă în tranzacționare. Stabilirea de stop loss și take profit se folosește pentru a limita pierderile și a proteja profitul. Emoțiile pot afecta deciziile de tranzacționare. Este important să rămâi disciplinat și să urmezi planul de trading. Despre psihologia tradingului am vorbit în playlistul Biasuri cognitive, Mindset de investitori și trader. Vă invit să-l vedeți. Să vorbim acum despre automatizarea tranzacțiilor. Spre exemplu, eu folosesc un robot de trading care execută tranzacții în mod automat și un asistent pe care l-am customizat să adauge trailing stop în mod automat la tranzacțiile manuale. Este important să învățăm instrumentul pe care îl tranzacționăm, în cazul de față vorbim despre aur. Dorim să înțelegem factorii care influențează prețul aurului și cum se corelează cu alte active. Este recomandat ca la început să practicăm pe un cont demo unde să testăm diferite strategii și indicatori într-un mediu fără riscuri. Trebuie să ne asigurăm că brokerul oferă o platformă de trading stabilă și o varietate de instrumente de analiză. Succesul în trading necesită timp și efort. Nu te aștepta la rezultate rapide. Piața se schimbă în mod constant, așa că este important să rămâi informat și să-ți perfecționezi abilitățile. În concluzie, cea mai bună strategie pentru tine depinde de obiectivele tale, de stilul tău de trading și de toleranța ta la risc.
Eu folosesc scalping-ul, dar și swing trading-ul. Este recomandat să experimentezi cu diferite strategii și să o găsești pe cea care ți se potrivește cel mai bine nevoilor tale. Acum că am explicat în mare strategiile, să vorbim despre indicatorii tehnici folosiți. Indicatorii tehnici sunt instrumente de analiză care transformă datele istorice ale prețurilor într-o formă grafică sau numerică, oferind astfel informații despre tendințele, momentele de impuls și potențialele zone de inversare. Alegerea indicatorilor potriviți depinde de stilul de trading al fiecăruia și de condițiile pieței. Următorii indicatori sunt frecvent utilizați. Indicatorii oscilatori măsoară impulsul și pot identifica condițiile de supracumpărare și supravânzare. RSI vine din engleză de la Relative Straight Index. Acesta este unul dintre cei mai populari oscilatori, oferind semnale de supracumpărare când ajunge la o valoare de peste 70 și supravânzare atunci când arată o valoare sub 30. Stocastic este alt indicator care măsoară viteza și impulsul prețului în raport cu intervalul său de tranzacționare. Numele indicatorului MACD vine din engleză de la Moving Average Convergence Divergence. El compară două medii mobile exponențiale și semnalează potențiale schimbări de trend. Volumul măsoară numărul de contracte tranzacționate într-o anumită perioadă. Volumele mari pot confirma un trend în curs, în timp ce volumele scăzute pot indica o consolidare. Indicatorul VWAP înseamnă prețul mediu ponderat prin volum și el poate fi un instrument foarte util pentru cei care fac scalping pe aur. Acesta oferă o imagine dinamică a prețului mediu al aurului, luând în considerare atât prețul cât și volumul tranzacțiilor. VWAP vine din engleză de la Volume Weighted Average Price. Acest indicator ajută la identificarea trendurilor. Când prețul este deasupra liniei VWAP, indică un trend ascendent. Scalperii pot căuta oportunități de cumpărare în timpul corecțiilor către linia VWAP. În schimb, dacă prețul este sub VWAP, sugerează un trend descendent. Linia VWAP în sine poate acționa ca un nivel dinamic de suport sau rezistență. Ricoșeurile de preț de la linia VWAP pot semnala posibile puncte de inversare a trendului. Combină VWAP cu alți indicatori tehnici precum RSI sau MACD pentru a obține confirmări mai puternice ale semnalelor de intrare și ieșire. Mediile mobile cu prescurtarea MA se cheamă în engleză Moving Averages. Aceste medii mobile oferă o imagine generală a trendului. Cele mai utilizate sunt media mobilă simplă, SMA, și media mobilă exponențială, EMA. Încrucișările dintre diferite medii mobile pot semnala schimbări de trend. Benzile Bollinger reprezintă o bandă de prețuri realizată pe o medie mobilă și două deviații standard. Pot fi utilizate pentru a identifica volatilitate și potențialele zone de inversare. Utilizarea unui singur indicator poate duce la semnale false. Este bine să combinați mai mulți indicatori pentru a obține o confirmare mai puternică. Dacă vorbim de scalping, el se concentrează pe mișcări de preț pe termen scurt. Prin urmare, utilizați grafice cu intervale de timp mici, 1 minut, 5 minute sau 15 minute. Dacă stabiliți stop loss și take profit pentru fiecare tranzacție, puteți limita potențialele pierderi și asigura profituri. Condițiile pieței se schimbă constant, prin urmare trebuie să ajustați în mod regulat strategia și setările indicatorilor. Este important de reținut că indicatorii tehnici nu sunt 100% preciși. Trebuie să combinați analiza tehnică cu alte tipuri de analiză, cum ar fi cea fundamentală. Înainte de a începe să tranzacționați cu bani real, exersați pe un cont demo pentru a vă familiariza cu indicatorii și a dezvolta o strategie eficientă. Este bine să fim atenți la știrile de pe piață și la sentimentul general, deoarece acestea pot influența prețul activelor. De asemenea, recomand flexibilitate și ajustarea strategiei pe măsură ce condițiile pieței se schimbă. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am onoarea de a avea peste 500 de abonați la canalul R-Type Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă alătura canalului meu. Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite dacă apreciați conținutul postat și doriți să sprijiniți această inițiativă. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare.
Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Am nevoie de susținerea voastră. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm nivelul de educație financiară în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre cum puteți face card bancar Revolut Teens pentru copii și adolescenți.